Salutare tuturor! Iată că am ajuns în cea mai frumoasă zonă a României. Seara trecută, după ce am mers la cascada Șușara, am găsit un loc de campare și ne-am rezervat locuri la mașina care urma să ne ducă pe unul dintre cele mai spectaculoase trasee din țară, Cheile Nerei. Acestea sunt și cele mai lungi chei din țară. Pentru a veni în sprijinul nostru, al turiștilor, organizatorul excursiei pe care vi-l recomandăm cu drag și ale cărui detalii le găsiți în descrierea acestui filmuleț, ne-a dus cât mai aproape posibil de startul traseului. Traseul este compus din două obiective, Lacul Dracului și Cheile Nerei. Haideți să parcurgem traseul împreună. Rămâneți alături de noi să vedeți și alte obiective turistice atractive. Am ajuns în rezervația Cheile Nerei și suntem pe traseul către Lacul Dracului. De la această intersecție avem 800 de metri până la Lacul Dracului. Apoi trebuie să urmăm indicatorul cu cantonul Damian. Se pare că traseul este destul de dificil. Până la podul Beiului facem 6-9 ore, 12,9 km. Trebuie să urmăm marcajul cu dungă roșie. Având în vedere că sunt doar 800 de metri, vom parcurge traseul relativ repede. După un traseu puțin anevoios în ultima parte, am reușit să ajungem și la lac. Nu se vede pe cameră, dar culoarea este extraordinară. Aici sunt și ceva corturi. Wow! Vezi? Când cobori, ai impresia că ești la Scărișoara. Superb! Și curentul nu se vede. Superbă culoare! Ai văzut, tati? Vezi că era să iau. Opa! Superb! Da, nu știu ce spune. Noi nu făcăm decât 3 km până acum. Mami!
Am ajuns și la partea mai dificilă a traseului. Norocul cu acel cablu. Foarte dificil. Și avem o coborâre și mai dificilă în față. Dar cineva a pus un cablu aici. Am ajuns în partea cea mai frumoasă, care îmi place mie. Ar mai fi și tunelurile. Dar această cale săpată de strămoșii noștri mă impresionează foarte mult. Pentru noi este dificil să o parcurgem, dar ei au și săpat-o efectiv în piatră. Este de-a dreptul spectaculos. Mă bucur că am ajuns aici, vă recomand și vouă, dar atenție, traseul este destul de dificil de parcurs. Nu este chiar așa ușor. Iată, ne ajung și la primul tunel. Este o serie întreagă de astfel de tuneluri. Cum face mami trenul în tunel? Este răcoare, având în vedere căldura pe care am luat-o astăzi. În sfârșit am ajuns în această zonă unde ne mai răcorim puțin. Cum a fost la tunel? Bine. Bine. De data asta aici. Urmărire insectele. S-a pus și ploaia. Acum cu tuna și fulgele ținem de cablu, nu? Ei, am scăpat de ploaie. A ieșit din nou soarele. Și acum intrăm în tunelul Orșova Bigăr cu vedere spre Ișelnița. Bine. Viitura a adus lemne la o înălțime impresionantă. Sunt undeva la nivelul tunelului și al acestei cărări săpate în munte. Probabil când se topesc zăpezile aici, apa este foarte, foarte adâncă. Yes! Bravo! 3-4 ore la lacul dracului. Deci 6 km. Pe noi nu făcurăm nici... Noi nu făcurăm jumătate. Păi da. Deci până la lacul dracului sunt 5,8 de aici. Și noi mai avem încă 7,1. Băi, fratele meu, Adică mai avem 4 ore. Hai de acum înapoi la dracul. Ia! Vai de mine! Hai, mami! Mamă, ce mă de aici, da! Mă! Dar uite-te și tu, tati, unde e mai mică! Păi aici e mai mică! Aia! Aia! Tati! Așa cald și la Este! Ce vreau să fac acum? Mamă! Mamă, ăsta e cam rupt. Ține-te de ăsta, de sus. Mă tindeți de sus? Da, da. Aici, în porțiunea asta.
vorbește, aici ne încetinește de ne rupe. Da. Prinde noaptea. Aceea ține-te de asta, că uite al de jos e rupt. Ai de capul meu. Ah. Ține-te de amândouă. Auzești? Ține-te. Eu cred că ajungem mai repede decât el. Asta e. Dacă... Trebuie să zic dacă... Nu, mai aveam o oră și ceva de aici. O oră jumătate. Gata.